În duminica izgonirii lui Adam din Rai, a lăsatului sec de brânză, Sfânta Liturghie de la Catedrala Patriarhală a fost săvârșită de Preasfințitul Părinte Varlaam Ploieșteanul, episcop vicar patriarhal. Ierarhul a rostit un cuvânt de învățătură în care a vorbit despre înțelesurile duhovnicești ale pericopei evanghelice citite în cadrul Sfintei Liturghii. Evanghelia pe care am ascultat-o, scurtă și în cuvinte simple, ne pune înaintea ochilor și înaintea sufletului spre meditație aceste trei teme foarte importante. Textul acesta face parte din cunoscuta predică de pe munte, iar în partea a doua acestei predici, Mântuitorul atrage atenția asupra importanței milosteniei, rugăciunii și postului în viața noastră duhovnicească. Pe aceste trei lucrări sufletești, el le numește faptele dreptății. Perioada postului mare este una de căutare a împărăției cerurilor, a mai afirmat preasfinția sa. Perioada Sfântului și Marelui Post este o perioadă de căutare a împărăției cerurilor. Duminica de astăzi se numește Duminica izgonirii lui Adam din Rai, care a fost alungat din Edenul cel pământesc pentru trei greșeli: neascultarea față de Dumnezeu, călcarea poruncii postului și lipsa pocăinței sau a regretului pentru păcatul neascultării pe care l-a săvârșit. În perioada aceasta a postului, în timpul laudelor bisericești, aproape tot timpul ușile Sfântului Altar sunt închise, tocmai pentru a ne sugera că ne aflăm în starea lui Adam, care a fost izgonit din Rai, și că în perioada aceasta a postului ne rugăm în fața porților altarului sau porților închise ale împărăției cerurilor, ca Dumnezeu cel a toate milostiv și iertător să ne ierte păcatele și să ne primească din nou în împărăția sa cea cerească. Iar lucrul acesta este posibil prin împlinirea faptelor dreptății lui Dumnezeu, de a care sunt milostenia, rugăciunea și postul potrivit predicii de pe munte a Mântuitorului nostru Iisus Hristos. În această duminică, Biserica Ortodoxă a făcut pomenirea Sfântului Ierarh Porfirie, episcopul Gazei, și a Sfintei Mucenițe Fotinii, Samarineanca.